Bună seara tuturor și bine ați venit în a doua zi din săptămâna noastră de îndrumare. Săptămâna în care noi vorbim despre paraziții intestinali și cum echilibrăm organismul cu ajutorul uleiurilor esențiale. În această seară l-am invitat pe Silviu Scarlat, care ne va împărtăși experiența lui cu acești paraziți intestinali. Am să las pe el să se prezinte și să-și prezinte experiența. Bună seara tuturor! Eu sunt Silviu și în această seară o să vă povestesc despre experiența mea cu paraziții intestinali și nu numai, și o să vă explic pe parcursul acestei prezentări de ce am spus nu numai. În urma unei ședințe de biorezonanță pe care am făcut-o la sfârșitul lunii august, în timp ce eram în concediu în România, ședință de biorezonanță pe care am făcut-o la cabinetul lui Iulian, care a fost prezent într-unul dintre seminariile noastre, am aflat de prezența acestor paraziți care se aflau la nivelul intestinelor, nu mai știu sigur dacă erau la intestinul subțire sau intestinul gros, dar se pare că prezența lor era și la nivelul ficatului. Nu știu ce tip de parazit era, nu mai amintesc cu exactitate. În mod cert, existența lor era și am intrat pe grupul mare, am încercat câteva uleiuri cu câteva rețete, le-am personalizat pentru a începe o detoxifiere. Am încercat în primă instanță cu oregano, nu am rezonat, a fost prea tare pentru că se pare că aveam și un început de gastrită. Fiind un ulei fierbinte, organismul nu l-a acceptat. Reîntorși în Anglia, am mai făcut o ședință de biorezonanță, o sesiune de biorezonanță și, într-adevăr, doar pentru simplu fapt, pentru a-mi confirma existența acestor paraziți. Ce sunt paraziții intestinali și cam ce daune provoacă ei în organismul uman? Însăși denumirea de paraziți se hrănesc cu tot ce este bun din organismul nostru, cu substanțele noastre nutritive. Ne induc stări de irascibilitate, nervozitate, somnolență, stare de somnolență în special după masă. Putem chiar și slăbi datorită faptului că se hrănesc cu toate substanțele noastre nutritive. În principiu, însăși denumirea lor spune absolut tot despre ce daune aduc organismului uman. În cazul în care mucoasa intestinelor este afectată, să spunem, într-un mod mai accentuat, acești paraziți pot pătrunde chiar și în sistemul sanguin, fiind un pic mai greu de eliminat din organismul uman, dar nu imposibil, pentru că avem la îndemână uleiurile doTERRA, cu care putem face o cură de detoxifiere. Despre experiența mea. Am făcut o sesiune de biorezonanță în România, am continuat cu încă una pentru a-mi confirma aici în Anglia. V-am spus că am încercat câteva uleiuri. Eu încerc să-mi personalizez fiecare rețetă, fie că e de detoxifiere, de o problemă emoțională sau altele. Și am ajuns cu uleiurile cu care am rezonat cel mai bine au fost chimbirul, zengestul, unguardul, clovul și cimbrul. Am înlocuit oregano cu cimbru. Oregano a fost prea puternic, se pare că mucoasa
stomacului era un pic afectată și am decis să-l înlocuiesc cu Time. Rezultatele au fost pozitive. Se poate, după o ședință de detoxifiere sau în decursul ședinței de detoxifiere, și dacă avem aceste simptome de irascibilitate, de stări de somnolență, putem, dacă avem posibilitatea, putem să verificăm scaunul, mergem la toaletă și ceea ce am și făcut și s-a dovedit eficacitatea acestor minunate uleiuri pentru că am observat în scaun existența acestor paraziți. Clovul, puteți folosi clov sau un gard. Clovul se regăsește și în capsule de ungard. Am folosit pentru început uleiul de ungard, neavând capsulele, dar am achiziționat capsulele. Rezonez mai bine cu ele și pentru un detox mai eficient am folosit și clov, câte o picătură. De recomandat să folosim aceste uleiuri după mese, pentru că în compoziția acestei rețete de detoxifiere avem uleiuri fierbinți și din cauza faptului că acești prieteni ai noștri prezenți în organismul uman pot afecta mucoasa stomacului sau mucoasa intestinelor și mucoasa fiind un pic iritată, uleiurile fierbinți luate pe nemâncate nu au un efect tocmai favorabil organismului. Deci, de recomandat, eu am încercat și pe stomacul gol, să spunem, pe nemâncate, dar din cauza afecțiunii, din cauza faptului că mucoasa stomacului mi era afectată, nu a fost tocmai un caz fericit. Ce aș recomanda deci ce am adăugat eu pe lângă aceste uleiuri a fost o dietă cât de cât echilibrată. Știm că acești paraziți apar în organismul uman din cauza, să spunem, mâinilor nespălate, alimentelor nespălate, în special legumele și fructele. Este de indicat a se spăla foarte bine sub jet de apă. Mâncarea procesată, carnea negătită, să spunem, peste o temperatură de care să nu favorizeze dezvoltarea de bacterii și microbi în organismul uman. În special, ar trebui să avem o dietă 75% alcalină, 25% proteină de care doriți dumneavoastră, vegetală, animală. Eu am început, în urma primei ședințe de biorezonanță, să mănânc foarte multe legume și fructe. Alimentele conservate, de orice tip, fie că este vorba de ton, conțin metale grele, au o vibrație care tinde spre zero și favorizează apariția acestor paraziți intestinali. De indicat, foarte multe legume și fructe, carnea gătită nu mediu, nu în sânge, cum probabil mulți o adoră, să fie foarte bine gătită, multe fructe și legume, uleiuri esențiale, pentru că, după cum știm, uleiurile esențiale au o vibrație foarte înaltă și din această cauză nu favorizează dezvoltarea de paraziți de orice fel, bacterii, ciuperci, paraziți intestinali sau de oricare fel. Am încercat să am o dietă echilibrată, hidratat, să ne hidratăm foarte, foarte bine și
Eu v-am spus, am personalizat o rețetă, am mers după rețeta aceasta, am dat rezultate pozitive și cum este indicat pentru următoarea cură de toxifiere, pe care intenționez să o fac peste 6 luni, o să folosesc exact aceleași uleiuri pe care le-am folosit în rețeta de toxifiere pe care am terminat-o. Am folosit-o 21 de zile și, după cum v-am spus, am folosit ghimbirul, zingestul, cimbru și onguardul și clov. Clov pentru o detoxifiere un pic mai accelerată, așa am decis. Am rezonat bine cu ea, sper ca și voi să rezonați la fel. Experiența mea cu paraziții intestinali cam asta a fost. De la stări de irascibilitate, desigur se pot dezvolta în organismul uman și din cauza pe plan emoțional, atunci când suntem forțați să stăm mult timp într-un loc, să facem un lucru care nu ne face plăcere, dar fie că este vorba de plan emoțional, fie că este vorba din cauza alimentației, a mâinilor nespălate sau altor factori externi care pot dezvolta acești paraziți în organismul uman. doTERRA este aici, deci stay calm and doTERRA. Eu am folosit uleiurile acestea, m-au ajutat enorm. Am urmat o cură de 21 de zile cu uleiurile pe care le-am enumerat și intenționez să efectuez următoarea cură de detoxifiere pentru paraziți intestinali, nu pentru că m-am programat să-i am din nou în organismul uman, ci pentru prevenție, pur și simplu. După cum știm, uleiurile nu au nici un efect negativ asupra organismului, sunt 100% naturale și ne ajută, fie că este vorba de planul emoțional, de planul eteric, de planul fizic. Uleiurile doTERRA sunt, după părerea mea, cele mai indicate a se folosi în orice fel de afecțiune pentru a susține organismul uman. Dacă aveți întrebări sau... Eu îți mulțumesc foarte mult, Silviu, că ne-ai împărtășit această experiență. Noi știm că tu ai menționat că ți-ai personalizat protocolul. Oamenii sau persoanele care sunt aici în săptămâna noastră de îndrumare au deja protocolul făcut și nu trebuie să se îngrijoreze în acest sens, ci doar voi trebuie să-l folosiți așa cum v-am arătat în prima zi și să-l folosiți în fiecare zi pentru a vedea rezultate. Din ceea ce știu eu, cam cât ați primit voi, va ajunge mai mult decât aceste 5 zile și atunci sfatul meu este să-l folosiți până când terminați din sticluțe tot ceea ce noi v-am dăruit, cu mare încredere pentru că veți vedea rezultate. Silviu aici prezent l-a făcut personalizat după foarte multe cercetări, adică nu s-a dus și a început să combine el uleiurile de capul lui. Cercetează foarte mult, citește foarte mult despre uleiuri și el nu mai este de mult un începător în ale aromaterapiei. Voi care sunteți începători, sfatul meu este să urmați protocolul și dacă vreți să îl personalizați sau credeți că vreți să înlocuiți ceva sau adăugați ceva, să mergeți la îndrumătorul care v-a oferit acest protocol. Și aș vrea să adaug că fie că este vorba de un protocol personalizat sau nu, acesta pe care îl aveți în săptămâna de îndrumare, pentru mine a fost cel mai eficient. A avut rezultate imediate. Se pare că acestor paraziți intestinali nu le place deloc clovul și uleiurile fierbinți, fie este vorba de oregano sau thyme. Thyme-ul s-a dovedit a fi cel mai eficient
este varianta optimă în a ne ajuta să eliminăm acești paraziți din organismul nostru. De evitat, zahărul sau orice zahărul în zilele noastre este prezent mai în toate alimentele. De evitat cât se poate zahărul și toate produsele care au în componență foarte mult zahăr. Favorizează foarte mult dezvoltarea acestor paraziți. O dietă echilibrată, fructe, legume, se pare că nu le place deloc, dieta alcalină, și combinată cu uleiurile menționate în protocol. Acest protocol pentru mine a fost cel mai eficient, s-a dovedit a fi cel mai eficient, intenționez să-l folosesc după 6 luni, v-am spus, pentru prevenție. E indicat la fiecare 6 luni să facem un protocol de detoxifiere. Cam atât pentru în seara asta. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc pentru că m-ați invitat în săptămâna de îndrumare. Dacă mai sunt întrebări, cu drag. Noi avem un public foarte timid și în seara asta cred că întrebările ne le vor adresa la sfârșitul acestei săptămâni. Eu oricum vă mulțumesc foarte mult și îți mulțumesc și Silviu că ne-ai împărtășit experiența ta. Mâine o avem invitate pe Migdana Ștefănoaie, ea este reflexoterapeut și ea va fi alături de noi cu informații utile pentru echilibrarea organismului în cadrul acestei simptomatologii paraziții intestinali. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați fost alături de mine și în seara aceasta. Vă aștept și mâine seară și pentru orice întrebări aveți, puteți să le puneți chiar aici sau pe Facebook sub acest video sau pe chatul de suport și vă vom ajuta cu mare drag. Chiar vă rog, dacă sunteți dispuși, să ne scrieți cum vă simțiți după aceste 2 zile. Vă mulțumesc încă o dată și vă urez o seară plăcută. La revedere tuturor!